pe ăla de la Bărbulești, cum îl cheamă? Bună dimineața și bine v-am găsit, dragii mei. Fac o probă de ochelari să văd cum îmi șade. Johnny Romano! Uite, dacă nu părea în cap. $2.10, $2.10, $2.10. Hey, bună ziua, dragii mei! Ne aflăm la schitul Pahomie. Acolo era să mă ieși bine. De câte văd că apucați, ați spus că nu știu. În stânga, nu? Păi care e stânga? Că nu știu. Păi uite acolo. Eu zic să aruncăm cu firmituri pe jos ca în Hansel și Gretel, alea 3 pagini pe care le-am citit eu. Să găsim drumul spre casă înapoi. Nu mai luăm pe aici? Nu mai luăm pe aici. Și bine, n-am plecat și deja ne-am rătăcit. Ne-am încurcat în boscheți ăștia. N-am urcat nici 10 metri, deja am obosit, m-am plictisit. E foarte frumos pe traseu, într-adevăr. Nu mai vreau. Să nu fie pe partea... Mie mi se pare că s-ar putea să fie pe partea aia. Dacă voi ați văzut... N-ar trebui să fie pe curbă de nivel? Uite acolo, nu e poteca aia pe dreapta? Da, asta mai trebuia să mă rătăcesc și pe aici prin pădure. Pădure la Buila. Ei, ideea e că o să urcăm de nesarcapacele. Da, exact. Și după aia o să coborâm de nesarcapacele. Și asta e la munte, te urci, te cobori, te urci, te cobori. Noi tot rătăciți suntem. Mă, suntem în România, nu suntem nicăieri de partea. Deci noi până în show trebuie să găsim punctul albastru, asta e foarte clar. Pauză de Facebook aici. Uite aici. Pauză de Facebook aici. Ăla a văzut că îl prind și a băgat telefonul în buzunar. De-aia ați venit la munte, ca să stați pe Facebook. S-a găsit și traseu. Pe la staff. Comoditățile sunt sus. Bun, avem o pantă destul de abruptă în urcare, urcăm deja de 20 de minute aproape. Dar faptului că ne-am rătăcit o perioadă, încă suntem acoperiți de pădure. Asta e urcarea. Și pe acolo am venit noi. Trebuia să venim pe acolo. Vă dați voi seama. Ușor, ușor încep să se vadă peisajele. Sperăm să avem vedere către lanțul muntos. Vedeți, mă, că țipa aia după noi, că trebuie să facem traseul ăsta în 2 ore. Am venit la munte să alergăm. Știi, când vii la munte trebuie să fugi, să alergi. Haide, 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 haide! Avem colivă? Da. Bun. Da, avem o singură. O singură linguriță de colivă. De unde a venit chestia asta de coliva la mort? V-ați gândit vreodată? Păi dar ne trebuie și la mortor să-l sărbătorim, că Păi pe aici vreme... ne facem un tor normal.
Păi pe vremea când se sărbătorea morții nu exista gen marțipan și astea. Și la făceau și oamenii cu ce aveau, cu grâu, cu alea. Ce să trăiască, pardon, moartea nu e ca acum, că se știa că omul învie a doua oară. Și aia era. Cine și-a scris numele Florin aici? Unde? Aici am fost eu în 94, uite. În anul 1994. Aici am fost eu în 94. El a fost deschizător de drumuri. Da. În 94 el a făcut primul traseu. Da, frate, nu, eu am bătut aici primul cui, am dat la lopată. Yo soy una hija del Inti Sol, de la Pachamama y del Inti Sol. Yo soy hermana del pueblo Coya, del Inti hermano y de la Aymara, de la Aymara, la Aymara. Yo misma me guío a la libertad. Zonă de urcare foarte abruptă. Se merge pe frunzele astea grave, tot n-ai șanse cu frunzele aia astea. José Gabriel, el cóndor canqui, el gran Tupaki, es Tupac Amaro, el gran Tupac, que son mis hermanos cordilleranos. Nu-i mai lua moțul, băi, e atâta ei moțul. Eu lua moțul. Nici de câine nu e. Că e mult. N-a strâns și el după el. Plus că are blană în el. Am dat primul excrement de urs. E 50 de lei conserva. Aproape de final. Mare atenție la urși. Nu-i deranjați, vă rog frumos, vedeți-vă de treaba voastră. Până acum în urcare am fost singur pe traseu. Super. José Gabriel, el cóndor canqui, el gran Tupaki, es Tupac Amaro. Bă, băiatule, bă, dacă nu te urzică burienile astea la picioare. Cu asta colorată aici, da. O, poftă mare. Tu ești fumător? Poți să o bagi. Da. Nu mă deranjează. Am dat și de rahat de urs. Nu e de urs, nu. Nu e de urs? Bă, oricum, deci o fi, dacă îl bagi la conservă, are valoare. Nu știu de ce, dar e nesimțit. Că fix în potecă nu se face chestia asta. A. Iau și eu cu nevastă mea aici. Mă așez în balega asta și iau un mic dejun câmpenesc. Mai vrei sandwich? Nu mai vreau. Mai vrea careva? Pe aici a fost Nicolae. Cazul în care îl căutați pe Nicolae. Proteină. Nicolae a fost aici. Zonele astea de stâncă de obicei stau să se bronzeze la soare viperele negre. Pe parcursul traseului am întâlnit și rahat de urs. Că vă întâlniți cu ursul, lăsați-l în pace, nu-l băgați în seamă și nu-l deranjați. Să moară măsa, dacă n-am urcat de mi-au sărit capacele și n-am găsit nicio șaurmerie pe drum. Niște mititei, niște alea ar fi mers soberi. Treptăm către creastă, ci că o să mergem, urcăm în continuare. Ba cum mi-aș picioarele.
Stau să mă uit atent la norul ăsta. Zici că e ponei. Dăm în continuare să urcăm pe traseul ăsta minunat, unde am urcat de ne-au sărit capacele. Avem și o zonă de snepeniș, o zonă foarte frumoasă. Priviți acest peisaj mirobolant, dragii mei. Este o minunăție de peisaj. Foarte frumos la munte. Tutto bene? Tutto bene? Porca mizeria! Da, ce m-a mai distrat pe traseul ăsta până acum către vârful Vânturarița, prima oprire, are steag acolo, are, nu? E cu steag să facem poze. Am zis că cea mai grea parte din traseu e urcarea aia abruptă pe care am mers de ne-au sărit capacele. Și nu că ar fi fost greu, dar erau multe frunze de alea pe care alunecai și te duceai pe jos. Surpeai o mână, un picior. Da, aici prin toate stâncele astea e nasol rău de tot, băi frate. Mai ales că te bate și soarele în cap. Și eu după ce că-s bătut de soartă, mă mai bate și soarele în cap. Cum ar veni. Băieții pe flow, cam așa gândeam eu când eu am pus un fel de manea cu flow. Hei, fata mea, bine ai venit în club, fă-te comodă și urcă-te pe cub. Arată-ți formele, arată-mi tot ce ai, frumusețea ta mă face să fiu hai-hai. Dar nu firea cu mine, nu